Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. YouTube. Poate că s-a auzit muzică pe fundal. Dar totuși, pe care am făcut și eu vreo 10.000 de trofei, 172. Nu știu dacă o să postez acel videoclip, dar eu cred că o să postez. Le-am făcut o schemă foarte faină și foarte tare. I bring you the gift of darkness. Că până cum mă obișnuiesc că am una că abia mi-a picat ieri și deja repede. Nu! Fac! M-a făcut să pierd. Mă, deci câteodată mă enervez. Ok, haideți să schimbăm brownerul. Nici într-un gândul ăsta că... Poate că da. Adică da. Bă, am făcut browner de rank 20 și mă descurcam foarte bine, mă descurc. Deci sunt foarte bun. Am trecut la 10.000 de trofee. Și apăsați pe butonul de like și cel de subscribe. Și na. Bine. Și în acel videoclip cu Mortis, deci chiar că nu-i fac, deci mi-a picat Mortis. Am reușit și eu să fac vreo 10.000 măcar. Și da, măcar am făcut și eu vreo 10.000, ce pot să spui. Încă n-am browner maxat, dar o să încep să am în curând un browner maxat. Iar apoi, da. Păi ce m-am speriat de aia. Mă jur. Că aș face pe mine, că n-aș genul de copil de a face pe mai că... Da. Am sperat și eu că sunt. Eu... Așa cum o picat, bă, n-aș știu că ce e mapa asta cu... Asta. E mapa cea mai naștă. Băi! Mi-a stricat izolarea. Că așa am glumit aici cu izolarea. Vreau și eu să fac o mică glumă. Așa că se strică izolarea. Coronavirus. Că se strică izolarea pentru corona. Dacă dai în perechi cu mingea. Hai că n-am mai auzit asta. Serios. Că n-are cum să se strică izolarea. Ce-i treaba asta? Așa? Și iertați-mă că v-am spart ăla în acel videoclip din panele. Până lasă-l pe boc, oricum vreau să mi-l maxez. Glumesc. Vreau să mi-l fac de rank 19 măcar în acest episod și măcar într-un alt episod, că trebuie să mă uit. Apoi seara mi-a picat Mortis. Apoi, măcar totuși, mi-a picat și mie ceva browner mai bun. Singurul browner care o fi cel mai nașpa, cred că o fi Jackie. Bine, cel mai nașpa browner din Brawl Stars
stick și cu dinamite. Că dacă îl prinzi pe dinamite în apropiere, cam ce ai dus. Dacă te prinde cineva. E mai bine să vă luați așa de... Blestema să fie. Nu bine. Mă enervez când pierd. Atacul de Nita. Poate că măcar încerc să-mi le aduc pe ăsta ca și normal, că doar mi l-am scăzut și de acolo nu mai mă joc cu ăsta, că l-am la 300, trebuie să mi-l fac, că dacă nu mi-l fac îs cam rip. Nu vine, nu ne vezi. În Brawl Stars. Dacă vine Rico, să te treci de mine. Și Gini. 7 ani de... 11 ani de gimnă. Dar lasă-mă în pace! Bă, e chiar enervant, Gini. Așa. Nu vreau doar să mă război cu tine. Uite. Iau de aici. Iau din... E enervat. E asigurat de lucrurile astea. Bine că se războiesc ăștia. Bine. Bine, forță. Nu a fost asta. Nici amul nu mi l-am ridicat ca normal. No, asta ar însemna că am ceva de muncă. Încă vreo 2 meciuri. Mai vedeți cum mă joc și apoi o să închid episodul, că nu pot să-l țin așa de mult. Măcar să câștig vreo 8 trofee. Asta m-aș bucura. Bine, am un plus că mapa asta e foarte bună. Pentru mine e mapa asta foarte bună. Că e mapa cu brownerii care se bat între ei. E power-ul frumos și... A luat power-ul și gata, brown left. Asta e mapa de solo. Pentru mine. Opa, ce vreau să facă. Dar lasă-mă! În pace! Iată. Bă, nu vreau să stau. E prost pierită. E un pic mai greu cu ăsta, cu... Cam cu Colt ăsta. Că dacă l-ai la atâtea trofee, normal. Nu Ricochet. Că e cel mai preferat browner al meu. Glumesc. Glumeam. Mie nu-mi plac scăzătorii. Opa. Mie nu-mi plac oamenii scăzători, pot să recunosc. Mie chiar că nu-mi plac oamenii care se lasă și... Deci după ce ai murit tu, se lasă, știi? Și asta mă enervează pe mine. Că ar trebui să le închidă contul la ăștia care se lasă.
Băi, deci nu care se lasă în finale, care se lasă o chipcher. Asta e cam nașpa. Ok, măcar trebuie să mă vedem. Că pot să distrug astea. Nu le pot. Deci eu pot să distrug ăla cu naba hamce. Sau nu pot să distrug moase de astea. Ok, înțeleg. What? Bă, ai doar că nu strică. Ești sarmale pe mine. Cum a fost asta? Că nu mi-a stricat. Bă, nu! Ai bată! Că m-au prins. De asta zic că nu m-am asta pentru. Deci că oricum că rămâne cel mai nașpa Browner pentru mine, Jackie. Pentru voi, nu știu, dar pentru mine e cel mai nașpa. Că dacă te prinde la perete, cam te-ai dus. Și de asta Jackie este așa de enervantă. De asta eu o urăsc așa de mult pe Jackie. Că mă bate. Și dacă și pe solo. Așa de nervos să aibă 10 ani de ghinion. Și să nu se mai câștige niciun meci de Brawl Stars. Așa de durus cu alții. Ar trebui să sară ăsta sau să nu sar? Uite, scăsat. Boată, nu vreau să fac asta. Opa, mai bine. Sorry. Așa, uite că am sărit. Glumesc. Dacă l-am văzut acolo pe noul Browner. Am cel mai nou Browner din Brawl Stars. Al meu e Mortis. Apoi, nu știu dacă Mortis e așa de bun, dar pentru mine e cât de cât. Dar cât de cât e bun. Acum e asta. Nu. Nu pe mine, ca pe vestă. Bine, bravo. Bine. Încă nu l-am făcut. Greu se face trofele pe... Glumea. Că nu mă joc eu cu Browner de ăștia. Uite. Dormei o noapte bună. Bă, dacă v-aș arăta contul meu de TikTok, am vreo 300 urmăritori. Apoi, pe mine mă găsiți așa, Paul Volner 5, nu vă arăt contul. Ca să nu se spuneți că e fake. Deci oricum că nu am fan page-uri. Și na. Vai, pașamat de Piper. Mă enervez când pierd. Bine. Și am o să pun pe pauză.
Și așa arată contul meu.